Avem astăzi în garaj o Skoda Octavia 2 și o să vă explic un pic cum funcționează kiturile astea de difuzoare cu inele, cu tot ce trebuie de la Hertz, de exemplu. Da? Avem aici niște dieci. Ăsta doar ce l-am scos de pe spatele mașinii, de pe ușile din spate și l-am pus pe față, iar pe spate am pus coaxialele. Și tot acum am montat aici pe ușa din față tweeterul. Tweeterul se montează în locul celui de fabrică cu niște adeziv, plastic cald mai exact, din pistol, din ăla cu baghetă. A venit mașina la noi pentru că au fost deja montate difuzoarele, dar cele coaxiale erau pe față, astea componente erau pe spate și tweeterele de pe față nu erau montate pentru că nu se potriveau. Dar se potrivesc, trebuie doar să improvizăm un pic. Așa se montează practic. Tweeterele sunt universale și ca să le montezi pe mașină trebuie să te folosești de niște plastic cald sau adeziv sau orice altceva, sau prinderile care vin în pachet la unele tweetere, și totdeauna coaxialele, dacă sunt într-un kit, sunt pe spate, iar pe față se pun midbașii cu tweeterul separat.